Îți place gustul untului de arahide, însă te întreb dacă e bine să consumi un aliment atât de gras? Bogat în nutrienți, untul de arahide poate fi parte dintr-o dietă echilibrată, având multe beneficii pentru sănătate, inclusiv pentru menținerea unei greutăți optime în timp. Totuși, este foarte caloric, așa că e important să-l consumi cu moderație, mai ales dacă vrei să slăbești. Rămâi aici pe canalul Superfit ca să afli dacă e bine să consumi acest produs și în ce cantitate. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la centrul Superfit și te invit să te abonezi la canalul meu ca să fii la curent cu cele mai noi informații din nutriție. Untul de arahide este un aliment valoros nutrițional, bogat în grăsimi și proteine. Se obține din arahide, adesea prăjite, tocate și omogenizate sub formă de pastă, având o textură fină sau crocantă cu bucăți mărunte de arahide. Lista de ingrediente a unui unt de arahide cumpărat poate include și uleiuri vegetale, zahăr, sare. Este de preferat să alegi un sortiment care conține doar arahide și să eviți produsele cu adaos de uleiuri hidrogenate sau foarte mult zahăr pentru a te bucura cât mai bine de proprietățile nutritive ale arahidelor. Poți să faci unt de arahide și acasă. Pune arahidele într-un robot de bucătărie și mixează-le până ajungi la consistența dorită. Uneori, untul de arahide la borcan formează o peliculă lichidă și uleioasă la suprafață, iar partea solidă rămâne de desubt. E un fenomen normal, iar tot ce trebuie să faci este să-l amesteci cu lingura și își va redobândi consistența. Hai să vorbim despre valorile nutriționale ale untului de arahide. Așa cum spuneam, acesta este o sursă bună de grăsimi, proteine și furnizează vitaminele E, B3, B6 alături de minerale ca mangan, magneziu, cupru, fosfor, zinc, potasiu. Valorile nutriționale diferă în funcție de sortiment și ingrediente. În general, 100 de grame de unt de arahide au aproximativ 590 de kilocalorii. Porția recomandată este de 2 linguri, adică 32 de grame, care pot ajunge la circa 200 de kilocalorii. Această cantitate asigură aproximativ 17 grame de grăsimi, 8 grame de proteine, 6 grame de carbohidrați și 3 grame de fibre. Datorită conținutului relativ redus de carbohidrați, untul de arahide fără adaos de zahăr nu are un impact semnificativ asupra glicemiei, fiind o opțiune bună și pentru persoanele cu diabet. Dar ce beneficii pentru sănătate are untul de arahide? Oferă o senzație prelungită de sațietate. Conținutul de proteine din untul de arahide, alături de grăsimi și fibre, contribuie la menținerea senzației de sațietate, astfel că nu ți se va face foame prea curând după ce l-ai mâncat. Îmbunătățește sănătatea inimii. Untul de arahide este bogat în substanțe benefice pentru sănătatea cardiovasculară, precum și acizi grași mononesaturați și polinesaturați, magneziu, niacină și vitamina E. Acidul oleic ajută la menținerea în limite optime a colesterolului bun, a glicemiei și a tensiunii arteriale, care la rândul lor scad riscul de boli de inimă. Poate contribui la slăbit. Cum? Un aliment caloric bogat în grăsimi care să te ajute să slăbești sună paradoxal, însă untul de arahide poate susține procesul de pierdere în greutate prin senzația de sațietate pe care o oferă datorită mixului de grăsimi, proteine și fibre. Consumul de proteine este important pentru a menține masa musculară și a slăbi din grăsime și mai puțin din mușchi. Un studiu desfășurat pe 5 ani care a analizat date de la peste 300.000 de persoane cu vârste între 25 și 70 de ani din 10 țări europene sugerează că un consum de nuci, inclusiv arahide, reduce riscul de obezitate sau supraponderalitate. Desigur, nu vei slăbi pur și simplu dacă mănânci unt de arahide, ci este nevoie să fii în deficit caloric pentru a pierde din greutate. Susține dezvoltarea masei musculare. Multe persoane din lumea fitness-ului includ untul de arahide în dieta lor pentru a-și asigura mai ușor necesarul ridicat de calorii, dar și de proteine, care să susțină antrenamentele de forță și să stimuleze dezvoltarea mușchilor. Având o densitate calorică mare, untul de arahide reprezintă o soluție bună de a crește caloriile zilnice, fără a consuma o cantitate uriașă de alimente. Deși proteinele din untul de arahide nu sunt complete, în sensul că nu conțin toți aminoacizii esențiali pentru organism, ele contribuie totuși la creșterea și repararea masei musculare. Previne oboseala. Untul de arahide este o sursă bună de magneziu, mineral esențial responsabil de numeroase reacții din organism, care ajută la combaterea durerilor de cap, a crampelor musculare și a oboselii și la menținerea sănătății sistemului nervos. Vreau să-ți fac câteva recomandări despre cum să consumi untul de arahide. Poftișoșii ar spune că cel mai bun mod de a mânca untul de arahide este direct cu lingura din borcan. În acest fel însă s-ar putea să uiți să te mai oprești și să pierzi șirul lingurilor mâncate. Pentru a obține gustări sau mese delicioase și nutritive, îți recomand să-l combini cu alte ingrediente. Iată câteva idei de a consuma untul de arahide. Pe felii de măr, în porridge, întins pe o felie de pâine alături de căpșune proaspete sau semințe de chia, cu rondele de orez și felii de banane, ca umplutură sau decor la clătite.
în smoothie-uri pentru un plus de consistență, la prepararea unor biscuiți, checuri sau prăjituri, la dressing-uri pentru salate, alături de suc de lămâie și sos de soia. La final, câteva precauții. Arahidele se numără printre cei mai comuni alergeni, deci persoanele sensibile la aceste alimente trebuie să evite și untul de arahide. Ai grijă la numărul mare de calorii. Dacă aproximezi din ochi porția recomandată, adică 2 linguri, s-ar putea să depășești cele 32 de grame și să treci de 200 de kilocalorii, deoarece e o diferență între 2 linguri și 2 linguri cu vârf. Ca soluție poți să cântărești untul de arahide sau pur și simplu nu încărca lingura. Untul de arahide conține și grăsimi saturate, aproximativ 3 grame pe porție, care pot provoca probleme de sănătate când sunt consumate în cantități mari pe termen lung. Cantitatea maximă recomandată de grăsimi saturate este de 13 grame pe zi, potrivit Asociației Americane a Inimii. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!